Proiectul Muzeul de Jos în Sus reprezintă înființarea unui mini-muzeu la fostul castel de apă, actualul castel al artelor, unde vor fi expuse elemente din patrimoniul imaterial urban, printr-un proiect ce reflectă istoria orașului văzută prin viețile oamenilor obișnuiți și neobișnuiți din Drobeta Turnu Severin. Un alt proiect numit de Palatul Cultural mi se pare și interesant și în același timp benefic pentru comunitate. Este un proiect care va reflecta istoria acestor locuri, personalitățile care au marcat aceste locuri, principalele evenimente. Comunitatea are nevoie de un astfel de loc în care... Și-l facem pe... facem de vertical, începând de aici, cu 1 martie debutează proiectul. După ce au fost finalizate mai multe proiecte de refuncționalitate a monumentului, cum ar fi Impact, Fotocaleh, Orașul și Apa, trei inele de hubatitudine, prin acest nou proiect se propune o incursiune curatorială, senzorială și participativă prin istoria orașului, care nu s-a povestit niciodată. Da, sunt două proiecte, să zic, identice, două mici muzee. Unul am discutat despre la cetate, altul aici la Castelul Artelor. Vorbim despre un muzeu al modernității, al orașului nou înființat după 1831. Va fi un muzeu, să zic, un mic muzeu cu diferite lucruri ce reflectă istoria noastră recentă. Va fi un muzeu despre personalitățile orașului, despre cei care și-au pus amprenta asupra modernizării orașului, asupra creierii lui. Va fi un mic muzeu pentru cei care ne vor trece pragul orașului și nu numai, și pentru severineni, să ne aducem aminte de cei care au fost înaintea noastră, care au pus bazele formării orașului modern, Drobeta Turnu Severin. De această dată se dorește valorificarea patrimoniului imaterial urban printr-un proiect de expoziție socială și comunitară care reflectă istoria orașului văzută prin viețile oamenilor obișnuiți și neobișnuiți din Drobeta. Muzeul de Jos în Sus este un proiect care va primi din partea FCN, Fondul Cultural Național, 70.000 de lei, sumă nerambursabilă pentru un proiect care a pornit efectiv de la cererile celor care ne vizitează orașul și ne-au vizitat în acești ani și care și-ar fi dorit un loc, turiștii mă refer, care și-ar fi dorit un loc în care să se reflecte istoria acestor locuri, acestui oraș, un loc în care să fie ceva care să vorbească în mod clar, direct despre ce înseamnă Drobeta Turnu Severin în istoria și geografia acestui spațiu. Și atunci proiectul nostru, Muzeul de Jos în Sus, s-a construit pe această idee de a veni în întâmpinarea așteptărilor celor care vin în Drobeta Turnu Severin și vin, din fericire, număr destul de mare, an de an, de a veni în întâmpinarea dorințelor celor tineri care vor să cunoască într-un spațiu deschis și interactiv ceva despre istoria orașului. Viețile acestor oameni ai orașului vor fi contextualizate cu ajutorul unor obiecte folosite în viața de zi cu zi de către locuitorii orașului, a unor planuri, hărți, cărți și fotodocumente, memorialistică, literatura străzilor și gravuri vechi care atestă dezvoltarea urbană a unor loturi de afișe, fragmente de ziare sau filmări de amatori despre atmosfera orașului, comerț, spectacole.